For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I'll be forever thankful, baby. You're the one who held me up, never let me fall. You're the one who saw me through, through it all. You were my strength when I was weak. You were my Thank you.
Cinciunea Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și vorune, în vecii vecilor. Strigat pe mine Domnul și a zis noi, oare ce om întâi vinul cel mai bun pune
Thank you.
Zi de șar frumoși în viața de familie creștină, să Dumnezeu că această energie necreată de mânămânească ce se revaxă în misterii cerești, să lucreze pe nimeni pentru Duhul Dumnezeu ce formează un trup, un suflet, un opus. Și prin această cristalizare ce plănește împreună, deci prin lucrarea cea harică, o biserică, ceea ce cristalizează această unitate. Și discularea minte, multe în viață se pierde, distrucție, pune se nimicesc, un lucru ce este care la Dumnezeu ar trebui să se mântă, dar nică ești în discuție cu care de fiecare. Deci, de fiecare, familie, să fie dată în mare, în Dumnezeu. Și dacă doriți ca lucrul să meargă bine, mă propunem să renunțați la secundarul eu, care este și o mare doză de egoism și de necesitate naturală. Noi ne ducem, noi putere, nu că se schimbă, dar pur și simplu, singular, fără altceva, totalmente. Că nu te mai gândești la nimeni individuală, ți se boală, ți se plic, și te gândești mai tine la cel care să-L aduce Dumnezeu și le ajută pentru o viață. Iar El face semne pentru tine. În această ambianță, în această împlinire viață de dulce, dulce și pe pute Dumnezeu și semne. Sfântul Apostol Pavel spune că deja de toate bogăției de Pământului, dar dacă dragostea cu oameni, și dacă aș avea atâția minciune de pe Pământ, dar dacă dragostea cu oameni, și dacă aș avea putere, dar zice multe lui, treci de aici din timp. Dar dragostea cu oameni, nimic nu este. Dragostea nu se vorbește, dragostea nu se vorbește, dragostea niciodată nu cade. Păstrați să se înțelege ce se întâmplă. Lasă-vă să se dezvolte, să treacă pe toți Sfântei. Doar cu o pentrojărată la sufletul să ajute pentru viață. Deci, când uitați experiență, ceva nu spune Dumnezeu ce să ne spune de aici. Doamne, aduce limite, v-a dus pe aia de viță și așa cum ce-a fost cu putință, ca să se încercați o familie inteligentă. Țineți cont cu ce monetă tot timp să facem în locul de sensul de să fie pusat. Noi să ne trageți în această modestă catedrală, să ceva de viață, vreau să ne trageți și ceva nu de viață. Anume de catedrală, tot o să rămâne să fie pădurile de la Sfântul și asăritorul de celul ce-l sunt și sfătaia de mine, vă binecuvântă, vă drăbine de mine, după și plătătoare frumos. Only a heartbeat.
easy when the road is your driver. Honey, that's a heavy load that we bear. But you know I won't be traveling a lifetime. It's cold out, but hold out in due. Din toate florile ești cea mai frumoasă.
ești cea mai mândră din lume mireasă. Aștept cu drag să ne facem o casă și tu vei lumina în ea ca o stea în viața mea. Tu ești o rază de soare, din toate tu luminezi cel mai tare. Îți dăruiesc astăzi această floare, e un semn de dor și amor, și amor, și amor. Cântă sufletul din mine, cântă dragostea ce o port doar pentru tine, tu iubita mea. Pentru tine viața toată voi cânta. Cântă inima, cântă sufletul din mine, cântă dragostea că te-am întâlnit pe tine în viața mea. Și din cântec s-a născut iubirea mea. Două inimi într-un singur dor, două păsări în același zbor. Ești durerea mea, bucuria mea. Cântecul ce viața toată-l vom cânta. Ești durerea mea, bucuria mea. Cântecul ce viața toată-l vom cânta. Cântă inima, ziua trece, ziua vine, tu rămâi așa. Când mi-e greu și când mi-e bine, cântă dragostea. Și în casa noastră cântă numai ea. Cântă inima, clipe dragi abia ne așteaptă. Cântă dragostea, ani frumoși ne bat la poartă, tot cântând așa. Dorurile toate le vom legăna. Două inimi într-un singur dor, două păsări în același zbor. Ești durerea mea, bucuria mea. Cântecul ce viața toată-l vom cânta. Ești durerea mea, bucuria mea. Cântecul ce viața toată-l vom cânta. Același zbor. Ești durerea mea, bucuria mea. Cântecul ce viața toată-l vom cânta. Ești durerea mea, bucuria mea. Cântecul ce viața toată-l vom cânta.
sau Duhul Tău într-o de viață făcătoare, să fie ochii Tăi căutând totdeauna cu milos pe ea. Și urechile Tale să asculte glasul rugăciunii. Veselește pe ea în oamenilor Tale și pe Duhul Ei. Ca să te laude pururea în toate zilele vieții Tale, că pe Tine te laude toate puterile cerești, ți-i slavă să nauze Tatăl și Fiului și Sfântului, acum și pururea și în veci vecilor. Soarele dreptăților, soarele dreptăților,
Amen.
plecare, să zicem mirilor noștri bună seara și bine ați venit. Să vă fie de bine și într-un ceas bun, cu Doamne ajută, alături de cea mai frumoasă fetiță de lume. Letiția, să vă fie sănătoasă și pe ea o salutăm la prima ei sărbătoare frumoasă.
voastră, bună seara și bine ați venit! Bine ați venit la o nuntă atât de frumoasă, unde doi tineri frumoși la chip și la suflet astăzi și-au unit destinile. Au zis da în fața Domnului și în fața legii. De aceea, dragii noștri, eu vreau să vă zic, să aveți casă de piatră, să fie mare luminoasă, în ea să dăinuiască zâmbete de copilași, alături să vă fie părinții dragi, să vă crească fetița sănătoasă, deoarece Dumnezeu v-a binecuvântat o prințesă extraordinară. Părinții să vă fie sănătoși
și tot alături să vă fie oameni dragi și prieteni adevărați. Dar, stimați noștri oaspeți, totuși vreau să o prezint pe cea mai frumoasă, cea mai gingașă și cea mai scripitoare. Este Conița Mireasă, tinerică și frumoasă și cu nume frumos. Cristina, aplauze vă rog frumos pentru miresuica noastră. Să ne trăiască la mulți ani. Cristinelu. Cristinuța, ești prea frumoasă să stai pe loc, treci în mijloc. Rodește-te și noi să chiuim pentru mireasa noastră. Să ne trăiești fericită de pereche ce ți-ai ales, o că ți-ai ales și un mire tinerel și frumoșel și ține pe cea mai scumpă fetiță a tatei, este cu o numire și un tătic fericit și un soț iubit. Vitali, mirele nostru, aplauze pentru mine! Și evident și pentru Letiția! Să știți că preotul economie zice următorul lucru. Ce a legat Domnul să nu dezlege omul. Asta vă zic și eu. Și aceste cuvinte a părintelui să le duceți cu sfințenie până atunci bătrânețe și numai fericire în viața voastră. Dar, stimații noștri oaspeți, cu toții știm că atunci când este o nuntă, întotdeauna se datorează părinților. Părinți dragi, scumpi, ce au dat viață, au crescut și astăzi sunt alături la cea mai frumoasă sărbătoare a copiilor. Și de aceea, cu aplauzele dumneavoastră, vreau să-i invit aici, în mijloc, și să-i aplaudăm și să chiuim pe soprii mari, doamna Ecaterina și domnul Vasile, aplauze pentru soprii noștri mari! Ce înseamnă de chiuitul? Așa. Eu am să zic acum și un lucru. Ia pupă și eu și mai sunt ieți. Și acum o cu deosebită plăcere vreau să invit și socrii mici, oameni mândri și oameni vănici. Doamna Galina și domnul Andrei, aplauze pentru socrii mici. Așa. Și nu se văd nici uitură. Am o rugăminte, socrii mici, socrii mari tare de parte ați plecat. Ia treceți aici. Și-mi place încă una. Azi femeie de chiuie. Bărbații s-o definesc, la sărbătoare. Dragii noștri părinți, eu în primul rând vreau să vă doresc multă sănătate alături de copii, alături de nepoțica dumneavoastră. Să vă crească sănătoasă. Ea zâmbește, ea înțelege că este la nota părinților și la sărbătoarea ei, deoarece astăzi a primit taina botezului. Eu știu că dumneavoastră prin multe grele ați trecut să le oferiți o viață frumoasă, să le fiți întotdeauna alături la bucurie, la greutăți i-ați susținut. Astăzi vreau să zic și hai da hai cu Doamne ajută să pornim frumoasa nuntă. Dar firișor de busuioc, dar să o pornim într-un noroc. Să pornim cu o coră mare, că e zi de sărbătoare și toți oaspeții vă invităm la o coră. Împreună cu mirii noștri, cu părinții.
cei care au dansat. Azi este 1 mai. Cum o să lucrați, așa o să mâncați. Consecrații noștri oaspeți, eu cred că data viitoare, când cântă lăutarii noștri bravi, dumneavoastră totuși să fiți mai activi, să dansați, să chiuiți, deoarece suntem la o sărbătoare frumoasă. Și vă zicem poftă mare. Am să vă zic cum vă așezați la masă, oaspeții din partea socrilor mari, cum vă duceți în partea dreaptă vă așezați, oaspeții din partea socrilor mici, în partea stângă. Tineretul să rămână pentru podul de flori, după care și ei vor ocupa locurile la masă. Dar eu vă zic poftă mare și vă poftim la masă!
frumos de flori, iar vreau să vă zic, dragii noștri, să vă înzestreze Dumnezeu cu iubire, fericire, noroc și bunătate. Vitalie, să știi că ai o greutate mare viață.